Salutare dragilor, bine v-am regăsit la un nou sezon al podcastului nostru Vocea Superblog și totodată, așa cum știți, la un nou start în competiția noastră. A 23-a ediție începe pe 1 octombrie sub sloganul Competiția cu tine începe, adică implicit și cu voi. Și pentru că toți avem nevoie de o doză de inspirație și bună dispoziție, astăzi vi-l prezint pe Marius Călin, blogger și super blogger pe numai puțin de chiar 3 bloguri, și anume calculatorescu.ro, mariuscalin.ro și bucharestjournal.ro. Bine ai venit, Marius! Bine v-am găsit! Așa cum ai spus și tu, scriu pe 3 bloguri în mod aproape activ, mai mult pe Calculatorescu, cel puțin în anii ăștia de pandemie mi-am dedicat timpul de a scrie pe Calculatorescu, deoarece cam totul a fost închis în București, iar pe mariuscalin.ro nu prea am avut de ce călători să scriu. Pe lângă ce ai spus, fac și SEO de 3 ani ca job day-to-day, ca să spun așa, și studiez tot ce se întâmplă cu site-urile, internetul, SEO, cam de când mi-am deschis blogul, când am vrut prima oară să apar cu primul articol scris în căutări. Primul articol pe domeniu propriu. Așa, dacă ne întoarcem în timp, primul articol înțeleg că a fost prin 2013, iar mariuscalin.ro a început acum 6 ani, la mulți ani. Mulțumesc! Și aș vrea să te întreb, Marius, dacă te gândești așa la toate pasiunile tale, la blogging, SEO, călătorii, fotografie, concerte și așa mai departe, care ar fi un top al priorităților? Top al priorităților, depinde, s-au schimbat de-a lungul timpului. Am avut la un moment dat prioritatea fotografia, și mai ales fotografia de concert. Așa a apărut și pasiunea pentru concert, a fost cumva, pasiunea pentru concerte în general, a fost cumva de la fotografie de concert la concerte. Îmi plăcea și înainte muzica, îmi plăcea să merg la concerte live, dar nu eram atât de pasionat încât să merg chiar weekend de weekend. Primul an în care am reușit să merg la mai multe festivaluri, am avut o vară cu aproape fiecare weekend ocupat de un festival. Un adevărat turneu, tu și interpreții principali. Da. Atunci a fost chiar anul în care am descoperit pasiunea asta pentru fotografia de concert. Da, încet lucrurile s-au mai schimbat, ca să spun așa, am mai crescut și mi-am dat seama că trebuie să fac, nu neapărat ceva mai mult, pentru că îmi plăcea și fotografia, dar am vrut un job mai liniștit, adică am început să vreau să merg la concerte și pentru a mă relaxa, nu pentru a face fotografii. Așa că am ajuns la SEO pentru că deja știam multe despre domeniu din research-urile pe care le făceam pentru bloguri. Așadar spui că SEO este un domeniu care îți oferă un job mai liniștit. Cu atâtea update-uri de la Google, nu știu dacă e chiar cel mai liniștit, oarecum previzibil cel puțin. Și pentru că tot am intrat în subiect și avem în comunitatea noastră și începători în domeniu, de fapt eu însă îmi sunt începătoare de peste 10 ani în sfera asta, aș vrea să te întreb, Marius, ce ai recomanda celor care sunt la început de drum în blogging? Fie că au domeniu propriu sau încă se află pe, o platformă de tipul WordPress sau Blogspot. Care ar fi principalele cerințe de atins pentru a se încadra corect în parametrii SEO atunci, la început de drum, când știm toți, e mai greu, sunt multe de învățat, vrem să scriem, nu știm tot ce implică partea tehnică? Ce le-ai recomanda? Da, o să fac o mică completare pentru ceea ce spuneam mai devreme. SEO a venit cumva ca o a doua pasiune a mea, dar nu neapărat în sensul că am vrut să aleg SEO, ci pentru că
mi-a plăcut să descoper tot timpul lucruri noi și cam asta ar fi prima recomandare pe care aș face-o oricărui blogger la început de drum, să încerce să testeze, să se informeze din articole care sunt scrise de experți în domeniu despre SEO sau despre orice alt aspect al blogului, că până la urmă acum trăim într-o eră foarte digitalizată, ca să spun așa, unde nu mai poți să vorbești doar de SEO sau doar de social media sau doar de altceva, pentru că acum intrăm puțin într-o parte mai tehnică. Algoritmul de Google a învățat că el trebuie să dea oamenilor rezultate cât mai relevante. Adică dacă acum 10 ani, perioada pe care n-am prins-o cu blog pe internet, puteai să pui keyword-uri chiar și ascunse alb pe alb sau să le pui prin footer pe undeva, prin sidebar și să ranchezi cu tehnici de genul ăsta. Acum tehnicile de genul ăsta ar atrage penalizări și ar fi probabil de indexat tot site-ul. Bine, repetiția tehnicilor de genul ăsta. Deci, ca să sumarizez, să fie curios, să vadă ce funcționează, ce nu, să testeze. A/B testing-ul e prietenul nostru și în SEO și în marketing și să scrie în primul rând pentru cititor, dar să ține cont de guideline-ul Google, că e cel mai accesat motor de căutare de la noi. Așa, scurt și cuprinzător. Mai întâi să consulte Biblia Google, să zicem așa, cu propriile guidelines și apoi, bineînțeles, dacă nu chiar mai întâi de toate, de fapt, să scrie pentru cititori. Tu, Marius, nu ești la prima participare în Superblog, deja ne cunoști și competiția. Exact. Cum te descurci tu când vine vorba de a scrie și pentru cititori, și pentru juriu, și pentru Google, simultan? Sincer, încerc mai mult să scriu undeva între scrisul pentru cititori și pentru Google, pentru că, până la urmă, și atunci când suntem în Superblog, este într-adevăr o competiție, dar, în opinia mea, să câștigi nu e neapărat totul. Spre exemplu, eu am participat acum câțiva ani, a trecut ceva timp de la ultima participare. Mi se pare că am avut chiar 2 participări la Superblog, dar doar într-un an am reușit să trec prin toate probele. Iar acum, ca să spun și motivul pentru care m-am înscris, în ultimul timp mi-a fost destul de greu să mă concentrez la a scrie articolele, pentru că uneori e greu să faci lucrurile dacă nu ai un deadline și un deadline stabilit de altcineva, nu un deadline stabilit de tine pe care poți să-l prelungești la nesfârșit. Chiar dacă în timpul pandemiei am reușit să scriu aproape 100 de articole pe Calculatorescu, sincer, mie mi s-a părut că n-a fost destul, pentru că am avut perioade în care scriam chiar și 2 articole pe zi și după asta am 2 săptămâni în care să nu scriu nimic. Și acum o parte din motivul pentru care am vrut să mă înscriu la Superblog a fost ca să-mi fac un exercițiu de scris, dar pe subiecte care nu sunt chiar așa de ușoare. Și am ales Bucharest Journal pentru că luasem o pauză deja de la site, iar pe mariuscalin.ro vreau să fie un site mai degrabă de branding personal, unde eventual, adică chiar am și acolo un portofoliu foto, chiar dacă, nu știu, o să le și arătăm. Da. Exact. Chiar dacă nu intenționez neapărat să profesez în domeniul acesta, sau ca să zic așa, să fac bani cu fotografia, cel puțin în viitor apropiat, tot rămâne o pasiune și ține acolo aproape de... Bun, așadar te-ai înscris în competiție cu bucharestjournal.ro, urmează, așa cum știi, o toamnă creativă și intensă cu teme diferite. Nu prea multe, doar vreo 20 și ceva, așa cum v-am obișnuit în fiecare toamnă, dar deja ai acest exercițiu, nu te mai poate speria nimic. Eu sunt curioasă, Marius, din perspectiva de specialist SEO, pentru că deja ai câțiva ani buni de experiență și continui să studiezi această zonă, ce recomandări ai avea și pentru
brandurile care se promovează în Superblog. În materie de SEO, dar nu știu, și în ceea ce privește interacțiunea cu voi, cu blogării. În materie de SEO, principala recomandare ar fi ca linkurile din articole să fie cât mai naturale, ca să nu pară că sunt niște advertoriale. Bine, acum din ce am văzut, din ce m-am uitat la probele de anul trecut, lucrurile s-au stabilizat, ca să spun așa, dar prima oară când participasem erau multe cerințe în care se trebuia repetat același link, dar în timp s-au rezolvat lucrurile astea, dar acum pentru un brand care ar vrea să participe la Superblog, asta ar fi recomandarea, să ceară bloggerilor să fie cât mai creativi în articol și să respecte acele două linkuri pe care trebuie să le pună, un link sau două în funcție de nevoile brandului, dar să le ofere cumva posibilitatea să folosească și texte ancoră mai diversificate, pentru că până la urmă, dacă ar fi să ne luăm 100% după guideline-ul Google, nu ai voie să cumperi advertoriale. Adică linkurile ar trebui să fie no-follow dacă ne luăm 100%, dar evident că dacă toată lumea o face, trece undeva între zona de... Adică nu depășește guideline-ul Google pentru algoritm. Dacă cineva ar verifica manual toate linkurile și ar da seama că e ceva în neregulă acolo. Și diversitatea linkurilor e o formă de a spune că eu am profilul de linkuri natural. Marius, cât contează diferența do follow și no follow în cerințele SEO, la modul general, nu doar în Superblog? Atunci când vorbim de linkul dat de la un site către alt site, să luăm exemplu chiar Superblogul, de exemplu mă înscriu cu blogul meu și promovez unul dintre sponsorii Superblog, linkurile pe care le transmit eu către el face un transfer de autoritate de la blogul meu către blogul lui. Acum sunt foarte multe variabile cum se face transferul ăsta de autoritate. O să încerc să simplific. Spre exemplu, unul dintre tool-urile folosite în domeniu este Most, care stabilește autoritatea domeniului. Este un third-party tool, nu are legătură cu Google. Pe lângă Most mai sunt Ahrefs, SEMrush, o grămadă de tool-uri care fiecare vine cu scorul lui, dar să spunem că dacă este să compari 10 bloguri între ele, cu orice tool le-ai compara, se face o diferență. Adică un blog poate să aibă 5 autoritate, altul poate să aibă 40. Și acum să ajung exact la partea de do follow și no follow. Ideea este că un link no follow de la un blog cu autoritate foarte mare poate ajuta pe SEO un alt blog. Dar în general linkurile cu no follow nu transferă autoritate. Adică îi spune cumva algoritmului Google, eu am trimis linkul ăsta doar ca să fac o referire, dar nu vreau să-i transferi autoritate de la mine către el. Pe când linkurile cu do follow, chiar asta fac. Eu am trimis linkul ăsta pentru că vreau să îți trimiți crawlerii, cum se numesc, de la Google, ca să verifici și site-ul ăsta să vezi ce a scris. Tocmai de aceea noi funcționăm doar cu linkuri do follow spre blogurile voastre. Mai nou avem și această secțiune dedicată superblogărilor pentru prezentări mai detaliate. Și, mă rog, considerăm că este de bun augur să folosim do follow pentru că, de ce nu, ne susținem împreună în a crește competiția, așa că este, de ce nu, util pentru toată lumea. Da, chiar e o situație în care linkul do follow chiar își are sensul pentru că nu e un profil generat automat, spre exemplu, că de obicei rețelele sociale toate au linkuri no follow. Eu mă refer că ai vorbit exact de profilul creat pe Superblog și e cumva un profil de rețea socială, ca să spunem așa. Și în cazul în care ar fi fost un profil generat automat pentru mii de oameni, atunci poate ar fi avut sens și no follow către anumite bloguri, spre exemplu.
Da, la noi nu e automat, este cât se poate de individualizat și personalizat pentru fiecare. Știu. Mă rog, probabil că ar fi fost mai simplu și mai rapid cu automatizare, dar de ce nu avem ocazia chiar și noi înșine să vă cunoaștem mai bine, mai ales pe cei care sunt chiar la prima participare deloc puțini în ediția aceasta. Am văzut că sunt mulți participanți și noi și vechi. Așa este, da. Revenind, Marius, la subiectul teme, să zicem așa, pentru blogării începători. Este oare vreo diferență atunci când alegem o temă? De exemplu, dacă îți cere cineva părerea, vreau să-mi deschid mâine blog, sau mă rog, în curând, poate nu chiar mâine, ce ai recomanda? Contează ce temă își alege? De ce contează sau de ce nu contează? La ce trebuie să fii atent? Prima temă pe care cineva o alege pentru un blog, nu pot să spun contează foarte mult, pentru că e și momentul acela în care probabil încerci să-ți dai seama ce vrei să faci cu blogul, pentru că dacă și-l face singur, e normal să vrea să-și dea seama ce vrea să facă cu el. Dacă are deja o idee de afacere, ar căuta un freelancer sau o agenție care să facă blogul. În principal, cu temele de blog, aș avea o recomandare care toată lumea ar trebui să țină cont de ea și să nu ia teme de pe internet, se numesc teme nuld, adică teme care ar trebui să fie plătite, dar piratate. Adică mai bine ți iei o temă gratuită sau folosești chiar tema pe care ți-o dă WordPress-ul decât să faci asta, pentru că am văzut la mulți prieteni, adică nu chiar la mulți prieteni, dar am văzut 2-3 persoane care aproape și-au pierdut blogul din cauza asta, că în general temele piratate au niște coduri tocmai pentru a insera link-uri do follow către tot felul de branduri, că de aici vin și link-urile, anunțurile alea de genul 100 de link-uri la $5. În general sunt postate ori pe bloguri din India sau Rusia, ca și comentarii do follow, sau inserate prin diferite atacuri cu teme nuld. Așadar, unde ne găsim o temă bună, corectă, valabilă, nepiratată, ca să fim siguri că este totul în regulă? Eu am venit pregătit cu 2 recomandări, 2 teme pe care le folosesc și eu, tocmai încercând foarte multe teme. Trebuie să recunosc că până la temele astea 2 n-am cumpărat nicio temă și am folosit tot la fel. Adică am folosit versiunile free din WordPress, downloadate direct din adminul de WordPress. Poți să downloadezi de acolo orice temă verificată de WordPress. Deci orice e de acolo nu avea problemă. Dar eu am ales 2 teme. GeneratePress, care este o temă foarte rapidă de WordPress și oferă o viteză foarte mare site-ului, numai că pentru a folosi GeneratePress la un nivel avansat, trebuie să ai și câteva cunoștințe de programare sau să bagi mai multe plugin-uri pe site, ceea ce nu ar fi recomandat. Dar varianta gratuită de GeneratePress îți permite să faci un blog, indiferent de domeniu, blog personal, blog făcut pentru un hobby, chiar și un site de prezentare. Poți să-l faci chiar cu tutoriale de pe internet și să fie totul gratuit și să nu ai nicio problemă. Adică cei care au făcut site-ul fac update-uri constante. Cei care au făcut tema fac update-uri constante. Ok, deci GeneratePress ar fi o opțiune de unde ne putem alege teme. Da, opțiunea free cu variantă premium. Free, ce înseamnă free cu variantă premium, de fapt? Adică o instalăm gratuit și apoi plătim suport sau ce înseamnă? Nu, deci ea poate fi folosită nelimitat, instalată gratuit din WordPress, numai că pentru a debloca anumite feature-uri, trebuie să instalezi un plugin unde vei avea nevoie de un cod de activare. Și de aici vine varianta plătită a temei, iar pluginul ăla îți permite să customizezi site-ul foarte mult până la nivelul în care poți instala WooCommerce și să-ți faci și magazin online pe el. Așadar avem o variantă simplă, gratuită și o variantă mai complexă cu anumite funcționalități suplimentare pentru care ar trebui să achităm, bineînțeles.
Exact. Așa. Și cea de-a doua opțiune? Cea de-a doua opțiune este Newspaper. Este o temă de WordPress pe care am construit și Calculatorescu și Bucharest Journal. Aici ar fi dezavantajul ar fi că este o temă plătită, nu poți să o iei în niciun fel în mod gratuit, dar avantajul este că există multe site-uri, deja, de fapt, multe layout-uri de site deja făcute de către cei care au făcut tema. Ce îți permite ție asta e să îți faci un site cu un singur click. Acum, dacă ar fi să vorbim de bloguri personale, cred că puține sunt blogurile care ar avea nevoie de o astfel de temă, dar dacă ar fi să vorbim de un site generalist care vrea să arate mai mult ca o revistă sau care are foarte multe articole și are nevoie de lucrul acela premium, ca să zic așa, care să fure privirea vizitatorilor, chiar ar fi o temă de încercat pentru că nu necesită cunoștințe de programare și poți să faci cam totul cu drag and drop. Iar fiind o temă atât de populară, cei care se ocupă de ea fac update-uri periodice, deci nu sunt probleme cu update-urile de la Google. Bun, până la urmă, nu știu, cam ce înseamnă acest plătit? Adică la ce investiție să ne așteptăm? La GeneratePress, sincer, nu mai știu exact care e suma. Când am luat eu tema, era undeva în jur de 170 de euro tema pe viață și o pot folosi pe mai multe website-uri. Nu mai știu exact care e limita, dar undeva pe la 100, deci o iei odată și nu mai ai nevoie Mai ai loc să să mai mai faci cumperi, și altele. da. Iar Newspaper am cumpărat-o de 2 ori când a fost la promoție, undeva pe la 49 de dolari tema. Și am cumpărat-o de 2 ori. Și pentru Bucharest și pentru Calculatorescu. Așadar, Deci, în mie nu acest mi se caz... pare o investiție foarte mare, pentru că cealaltă variantă ar fi ori să stai să înveți să customizezi o temă gratuită, ori să angajezi pe cineva să-ți customizeze eventual tot o temă gratuită și ar fi costurile mult mai mari. Așa. Și pentru cineva care face ca hobby, Ce ar însemna, să zicem, dacă vrei să înveți să faci singur asta? Bine, evident, multă răbdare și mult timp, dar în ce măsură este posibil, să zicem, pentru un începător? Crezi că este posibil sau în cât timp este posibil? Mie, adică să ajung la nivelul unde sunt acum, pot să spun că mi-a luat cam 3 ani. Dar ceea ce am învățat a fost cumva accelerat în ultimii 2 ani, mai ales de când am făcut și Calculatorescu, pentru că aici am tot motive de SEO, ca să spun așa. Am avut și pentru Bucharest Journal și pentru Calculatorescu. Da, putem să vorbim despre asta și după partea tehnică. Eu aș spune că în câteva luni, dacă te dedici învățării unui subiect, poți să ajungi să facilitări avansate temelor. Adică, spre exemplu, GeneratePress are multe tutoriale pe internet, la fel și Newspaper. Newspaper mai are și un suport premium timp de 1 an după ce cumperi tema. Adică poți intra pe forumul lor și să pui orice întrebare, oricât de începător ai fi, poți să-i întrebi chiar și cum pui logo pe temă și oamenii de acolo să-ți răspundă prin tutoriale cu poze. Dai click aici, dai click aici. Deci asta mi s-a părut foarte tare, pentru că chiar și eu m-am lovit de câteva probleme pe care le aveam cu tema, mai ales că uneori mai știam de un update de la Google, cei de la temă nu apucau încă să facă tema să funcționeze pe acel update și eu eram acolo, dar vreau să fac asta. Așa că vreau să fiu puțin înainte, dar... Da, îl arătăm și pe Calculatorescu. Să vedem... Spuneai că te-ai lovit de niște probleme legate de temă. Da. Spre exemplu, una dintre ele, la un update Google, permite, nu update Google, update de WordPress, permite urcarea imaginilor de tip WebP în interiorul articolului. Sunt niște imagini
asemenea JPEG-urilor și PNG-urilor, numai că sunt cam cu 30% mai mici ca mărime. Ca mărime mă refer spațiu ocupat, nu ca pixeli. Și asta duce la o încărcare mai rapidă a site-ului, nefiind necesar să încarce mai mulți mega. Și evident că eu voiam să fac asta încă din prima zi și tema nu suporta alături de WordPress schimbarea. Și am așteptat o perioadă și s-a rezolvat până la urmă. Iar la Google, că vorbeam și de update-uri Google, și asta e încă o parte importantă în technical SEO, dar chiar tehnic pentru bloguri, la ce ar mai trebui să fie atenți cei care deja au trafic pe blog, pentru că fără trafic nu o să ai datele în Search Console, este Core Web Vitals. Core Web Vitals sunt niște parametri adăugați de Google la algoritm. Chiar anul acesta sau la finalul anului trecut au început să intre live și măsoară viteza site-ului, cât timp ia de când scrii adresa în bara de încărcare sau de când dai click pe rezultate din Google, până se încarcă complet site-ul. Și ce mai face? Măsoară și gradul de schimbare al elementelor vizuale de pe site. Adică dacă ai un buton de abonare la newsletter și după ce se încarcă site-ul, butonul se mută de aici de sus, se mută undeva mai jos, asta ar fi un scor negativ pentru că enervează utilizatorii. Și, în general, la temele populare, toate problemele care apar în urma update-urilor sunt rezolvate mai repede. La temele gratuite s-ar putea să rămâi cu problema acolo sau să rămâi cu problema acolo timp de mai multe luni, ceea ce s-ar traduce într-o scădere a traficului. De asta spun că e important să cântărești cumva și nevoia de a face aceste modificări cu traficul pe care îl ai. Pentru că dacă nu faci mult trafic pe blog, s-ar putea să nu fie necesar să faci modificări tehnice, ci să scrii mai mult conținut ca să aduci traficul pe blog. Și fiindcă tot am ajuns la trafic, nu-i așa, subiectul alfa și omega în materie de online pentru toată lumea care are o prezență digitală. Marius, să zicem că suntem cuminți, ne alegem tema potrivită, nepiratată, customizată pentru ce ne trebuie nouă și apoi ce urmează? Cum ne asigurăm că vine acest trafic? Ce trebuie să facem sau să nu facem? Cum a fost în experiența ta? Înainte de trafic, nu a fost în experiența mea, dar așa ar trebui făcute lucrurile. Înainte de a publica articole, ar trebui făcute câteva setări pe blog. Spre exemplu, URL-ul site-ului ar trebui să fie de tipul numesite.ro/nume articol, fără dată în URL. Sunt multe site-uri care păstrează data pentru că este setată default de WordPress, iar acea dată este utilă doar pentru site-urile de știri. Bine, poate să folosească oricine, dacă ține un jurnal online, să spun, poate folosi data, dar atunci când vorbim de site-uri cu conținut evergreen, ceea ce încerc să fac și eu, că până la urmă, ca să faci trafic constant, ai nevoie și de conținut evergreen, ca să poți să susții și perioadele în care nu scrii la fel de mult. Iar dacă, spre exemplu, aș avea în URL-ul site-ului 2019 și acum suntem în 2021, nu neapărat că site-ul ar primi puncte minus de la Google, deoarece nu se știe exact cum clasifică algoritmul URL-urile acestea, dar când cineva vede rezultatul în Google cu data de 2019, nu va da click pe el, Google o să vadă asta și o să-l pună undeva jos, pentru că o să zică ăsta e un rezultat pe care nu dă nimeni click. Deci asta ar fi prima schimbare pe care aș face, să fac URL-ul cât mai simplu posibil. Iar apoi ar fi să instalez un plugin de SEO. Avem două plugin-uri foarte bune în momentul actual. Unul este YoSEO și altul este RankMate. Da, și pentru mai multe specificații tehnice vă trimit, bineînțeles, direct la Marius după ce vom publica acest podcast, ca să vă inițieze sau măcar să vă îndrume, nu-i așa, spre materialele din care puteți afla mai multe.
Așadar, o structură cât mai simplă a link-urilor, contează de asemenea și frecvența publicării, nu-i așa? Contează mai mult calitatea decât frecvența, adică mai bine faci un articol de 5.000 de cuvinte, să spun, decât să scrii 10 articole de 500 de cuvinte într-o zi. Așadar, lui Google și faci un articol bun. Lui Google îi plac textele lungi, înțeleg. Spuneai de evergreen, Marius. Care este, să zicem, cel mai evergreen în măsura în care putem asocia un termen de comparație, cel mai evergreen articol pe care l-ai scris tu pe oricare dintre bloguri? Primul articol evergreen pe care l-am scris e pe Marius Călin. De fapt, primul articol pe care l-am scris și am văzut ce înseamnă un articol evergreen care primește trafic. Este un articol cu recomandări de seriale. Și atunci am văzut că articolul primește trafic și tocmai ce ziceam mai devreme, nu am mai făcut alte articole în care să recomand seriale separat, ci pur și simplu când am vrut să recomand un serial, l-am adăugat tot timpul. La final articolului, încă un serial, s-au strâns foarte multe recomandări și acum, evident că articolul fiind foarte lung, ranchează și bine. Și chiar l-am transformat dintr-un articol clasic, l-am transformat într-o pagină, ca să-mi fie mai ușor să îi fac update-uri. Bun. Da, iar pe calculatorescu.ro, spre exemplu, oricine intră pe site, cam 80% dintre articole sunt evergreen. Pentru că deocamdată sunt la stadiul în care încerc să scriu despre problemele pe care le întâlnești în tehnologie, articole informaționale, chiar și review-urile sunt evergreen, chiar dacă ele nu sunt evergreen la modul că vor fi acolo și peste 10 ani, dar atunci când apare un gadget nou, un monitor, un telefon, o tastatură, cel puțin 4-5 ani va fi căutat, pentru că o să fie căutat în primul an ca să-l cumpere cineva de nou și după o să fie căutat când îl găsești pe OLX. Deci 5 ani mi se pare destul de evergreen. Iată, o adevărată strategie de marketing bazată pe mișcările naturale ale pieței. Bun, și pentru că am discutat despre cele două bloguri, și anume mariuscalin.ro, blogul tău de branding personal, și calculatorescu.ro, blogul tehnic, să spunem, am ajuns și la cel de-al treilea, bucharestjournal.ro, care, așa cum spuneai, momentan este un pic mai în vacanță sau într-o relativă vacanță. Într-o vacanță forțată. Într-o vacanță impusă, da. Însă, revenind la acel obiectiv care te-a determinat să te implici în acest proiect, care ar fi scopul blogului tău, Marius? Cui se adresează bucharestjournal.ro? Bucureștenilor sau celor care vizitează orașul, fie români, fie străini? Atunci, că am promis și mai devreme că o să spun cum am ajuns de la un blog să fac 3 bloguri, o să spun cum am început, cum mi-a venit ideea să fac Bucharest Journal. Și de aici și răspunsul, cui se adresează. Scriam pe mariuscalin.ro despre orice. Era cel mai generalist blog la care puteam să mă gândesc. Adică scriam și despre filme, și despre chestii legate de tehnologie, și despre fotografie, și despre București, despre evenimente, despre concerte. Și atunci mi-am dat seama cât de important e să te nișezi pe un anumit lucru, mai ales pentru algoritmul Google, pentru că o să fie asociat cu un anumit domeniu. Și atunci am zis că gata, trebuie să pun pauză. Am păstrat tehnologia pe Marius Călin și am făcut Bucharest Journal. Și am zis că o să fie un site unde o să recomand evenimente, concerte. Deci, practic, la început a fost cumva destinația lui a fost să recomand concerte și evenimente bucureștenilor. Dar pe parcurs ce site-ul a mai crescut, am început să mai scriem și articole despre locuri de vizitat în București. Acum vrem, în măsura în care o să ne permită restricțiile, să vizităm din când în când și câte un restaurant despre care să scriem.
Și, și cam de aici am pornit. A fost în strânsă legătură și cu pasiunea pentru fotografie, pentru că am pornit și un cont de Instagram pentru Bucharest Journal, unde am început să pun fotografii făcute de mine, apoi a fost trendul pe Instagram cu multe conturi care repostau fotografii făcute de alții. Mi s-a părut uh, o idee foarte bună și nu am adoptat-o pentru că era un trend, ci mi s-a părut că sunt unele fotografii care sunt făcute mult mai bine decât aș fi putut eu să fac în momentul în care am fost. Spre exemplu, o fotografie cu Ateneu, nu poți să faci tot timpul fotografie cu Ateneu, cu apusul sau cu Ateneu când plouă. Așa că am început să preiau fotografiile care îmi plac, să le promovez pe Instagram. Evident, dau și tag persoanei care a făcut fotografia, dar în general sunt fotografii pe care le iau oricum de la persoane care folosesc deja hashtag-ul. Deci suntem cumva într-o zonă în care își dau o parte din acord. Și făcând toate lucrurile astea, evident că site-ul a devenit o sursă de inspirație și pentru cei care nu sunt din București, pentru că acum pot vedea locuri unde se ducă ca să facă fotografii, unde să meargă ca să mănânce. Ce înseamnă pentru tine, Marius, o fotografie reușită sau cum poți să obții o fotografie reușită? O fotografie reușită din punct de vedere tehnic. Din punctul tău de vedere, din orice punct de vedere. Dar o fotografie reușită, în opinia mea, care oricum o să fie subiectivă aici, o fotografie care reușește să-ți transmite ceva. Spre exemplu, a spune că o fotografie reușită cu București, adică cu o locație din București, ar fi ca cel care o vede să fie convins să vină să viziteze și locația sau, dacă e cineva care a mai fost acolo, să-i trezească o anumită amintire. De multe ori, o fotografie reușită poate să fie reușită chiar dacă, să spunem, nu strânge like-uri sau nu devine populară pe conturile unde o postezi, ci să transmită ție ceva. Dacă te uiți peste câțiva ani la ea, să retrăiești cumva momentul acela. Adică am făcut mai multe fotografii de-a lungul timpului și uneori chiar îmi place să mai intru, să mai văd locuri unde am fost, pentru că retrăiești cumva momentul ăla. Marius, ce urmează după 3 bloguri și activitatea de pe Instagram? Te oprești aici? Mai ai alte proiecte online în plan? Deocamdată vreau să dezvolt cele 3 bloguri cât mai mult, așa cum am mai vorbit pe parcursul discuției. București Journal a fost într-o pauză forțată, chiar și Instagramul, pentru că nu neapărat că n-am putut să ies, pentru că într-o oarecare măsură restricțiile ne-au permis să ieșim, să facem poze și asta, dar n-a mai existat dorința de la început, cumva, zic eu, tot din cauza pandemiei și a faptului că s-au schimbat multe în ultimul timp, dar acum, când lucrurile vor sta mai bine, vreau să investesc mai mult timp ca să cresc și Instagram-ul și site-ul Bucharest Journal. Spun asta pentru că pe lângă mariuscalin.ro, unde am decis să mut evenimentele pe Bucharest Journal și tehnologia pe calculatorescu, așa că Marius Călin a rămas cu festivalurile și cu travel-ul, ar fi un site unde am nevoie să investesc timp. În calculatorescu, în timpul pandemiei, am investit timp în scrierea articolelor. Și cam asta ar fi planul de viitor, să cumva, să spun așa, viitorul e incert. Dar în cazul în care nu o să fie posibil să fac mai multe cu Bucharest Journal în viitor apropiat, o să mă concentrez la calculatorescu.ro să scriu mai multe articole informaționale, chiar despre blogging. Am în gând niște proiecte în zona asta de blogging, de WordPress, pentru că deja încep să rămân fără idei când e vorba de articole informaționale despre calculatoare. Și cu siguranță începe și Superblog, așa că dacă te plictisești o să vină provocările negreșit.
Am ajuns la finalul podcastului nostru. Îți mulțumesc tare mult, Marius, pentru participare, pentru tot ce ne-ai învățat. Vă invit și pe voi, dragilor, să aflați mai multe despre Marius și, bineînțeles, recomandările lui în zona tehnică pe calculatorescu.ro, dar și pe site-ul personal mariuscalin.ro și, bineînțeles, concurentul în prim plan în Superblog toamna aceasta, bucharestjournal.ro. Să ne revedem, să ne reauzim cu bine, să iasă și activitatea, nu din pauza forțată. Și până la următoarea revedere, vă doresc multă inspirație, o toamnă creativă și multă energie. Și eu vă mulțumesc și o să ne revedem curând, pentru că mai sunt câteva zile până începe competiția. Tocmai din cauza asta s-ar putea ca resursele de care am vorbit, pe care aș vrea să le pun pe calculator, să vină chiar după terminarea competiției. Deci probabil vor fi utile pentru ediția următoare. Foarte bine. Sunt binevenite oricând vin, să ai spor în toate, Marius, și să reușim până la urmă tot să producem conținut util pentru unii pentru ceilalți. La revedere! La revedere!